Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine ați venit în cadrul programului Speranță la Orizont. Am intrat pe ultima 100 de metri a acestui program. Următoarele și ultimele întâlniri din cadrul acestui program vor avea loc mâine dimineață la ora 11 și mâine seară începând cu ora 19. Invitatul special al acestui eveniment, pastorul Doug Batchelor, este pregătit să vă prezinte tema acestei ocazii, pe culmile Marilor Munți. Prezentare ce va avea în centru experiența în care Petru, Iacov și Ioan au plecat să se roage împreună cu Isus. Mai aveți la dispoziție două ocazii în care puteți intra în posesia cărții Cel mai bogat om din peșteră. În această seară și mâine seară, după genericul de final, până la ora 22. Numărul de telefon pe care trebuie să-l apelați pentru a comanda această carte este 0749 776 776. Dacă n-ați reușit să-l notați, e bine să-l țineți minte. Este un număr de telefon simplu, 0749 776 776. Dacă legătura telefonică nu va ține cu dumneavoastră și dacă va suna în continuu ocupat, vă îndreptăm atenția către site-ul editurii Viață și Sănătate, care vă va oferi această carte în format electronic. Site-ul editurii Viață și Sănătate.ro înregistra în această dimineață peste 1300 de descărcări ale cărții scrise de invitatul nostru, scriitorul Doug Batchelor, Cel mai bogat om din peșteră, și cartea Iată-mă, trimite-mă. Și dacă doritorii nu pot avea acces nici la telefon, nici la site? Mai avem o soluție, și singura. Mâine dimineață, la ora 11, în capela Institutului Teologic Adventist de la Cernica, se va transmite în direct un program prin intermediul căruia puteți cunoaște personajul principal al cărții Cel mai bogat om din peșteră. Echipa noastră este încă pe drum. Mâine dimineață va ajunge în Ploiești, în Biserica Adventistă Betleem, din strada Cărămidari. Iar seara, când va fi ultima oprire din cadrul acestui program, vor vizita Biserica Adventistă din localitatea dâmbovițeană Speriețeni. Până atunci însă Mădălina Ștefan și Ciprian Pop fac o vizită în Biserica Adventistă de ziua 7-a din Bacău. Bună seara, Moldova! Bună seara, Mădălina Ștefan! Bună seara, vă spunem și noi din inima Moldovei. Ne bucurăm să vă aducem frumoasa veste că Speranța de la Orizont a ajuns până și în inimile moldovenilor, care au urmărit în fiecare seară mesajul transmis de pastorul Doug Batchelor. Ne aflăm acum la Biserica Adventistă de ziua 7-a din Bacău, una dintre cele mai mari biserici pe care le-am vizitat săptămâna aceasta. Iar acum avem privilegiul să stăm de vorbă cu Dan Maftei, care cu ocazia acestor prelegeri a venit pentru prima dată la această biserică, dar de fiecare dată a revenit. Ce v-a făcut să reveniți? Sunt de profesie jurist, am citit mult despre cărți religioase, inclusiv tragedia veacurilor, inclusiv Cel mai bogat om din peșteră. Bunul meu prieten de suflet și vecin Victor m-a făcut să văd pe viu ceea ce înseamnă cel mai bogat om din peșteră, credința, Duhul Sfânt, care simt de fiecare dată, bine, și în Biserica Ortodoxă, toți suntem din aceeași rădăcină și tulpină, creștinii. Dacă ar fi mai multă unire între ceea ce înseamnă și rugăciunile la Sfântul Duh ar fi ascultate și spuse chiar deodată, ar fi nemaipomenit pentru copiii, nepoții noștri și pentru lăturarea tuturor relelor, ca Satana zi de zi să-i scadă puterea, nu să-i crească, cum ceea ce vedem în zile de astăzi, când corupția, crimele, toate relele sunt la ordinea zilei. Sperăm că prin aceste rugăciuni, fiind toți la picioarele lui Isus, din aceeași rădăcină și tulpină creștină, să înlăturăm acest lucru, cel puțin pentru copiilor noștri. Vă mulțumim! Am aflat impresiile membrilor bisericii, ale celor care au venit pentru prima dată în această biserică, impresiile tinerilor, dar cu această ocazie vrem să aflăm ce a însemnat toată această perioadă și pentru cei mai mici. De aceea, lângă mine se află Ines Gherghe. Spune-mi, ce ți-a plăcut cel mai mult din tot ce ai auzit săptămâna aceasta?
Da, mi-au plăcut foarte mult prelegerile fratelui Doug Batchelor, în special istoria fetiței evreice care a dat mărturie generalului Naaman despre credința ei. Am învățat că Dumnezeu poate schimba viața unui mare general, dar chiar și unui mare popor. Mi-a plăcut de asemenea faptul că fratele Doug Batchelor a prezentat aceste istorii biblice într-un mod în care și copiii le pot înțelege. Mulțumim Domnului, fratelui Doug Batchelor și echipei de la Speranța TV. Mulțumim și noi! În încheiere, vrem să vă prezentăm un scurt mesaj din partea pastorului Bisericii din Bacău. Bună seara! Bună seara tuturor celor care urmăresc programul Speranță la Orizont. Aș dori ca de aici din Bacău să transmitem un cuvânt de mulțumire pastorului Batchelor, să-i spunem că îl apreciem foarte mult și l-am așteptat cu mare drag în fiecare seară. Aș vrea în același timp să apreciem și să felicităm echipa de la Speranța TV și Radio Vocea Speranței, care cu profesionalism au adus programul acesta aproape de noi, inclusiv aproape de noi cei din Bacău. Mesajul pastorului Batchelor, din ceea ce am auzit în jurul meu, a fost unul foarte bun pentru noi. Și dacă ceea ce a spus pastorul Batchelor ar fi luat în serios de către noi, viața noastră personală ar fi mai bună, mai frumoasă. Viața de familie ar fi mai fericită. Și am trăit cu adevărat într-o țară mai prosperă. Dumnezeu să binecuvinteze pe pastorul Batchelor în continuare în acest program și pe toți cei care urmăresc Speranță la Orizont. Vă mulțumim! Mulțumim și noi! Atât am avut să vă spunem de la Moldova, pentru că mai departe suntem nerăbdători împreună cu dumneavoastră să aflăm subiectul din această seară, pe culmile înalților munți. Mulțumim pentru atenție! Mulțumim, Mădălina, pentru aceste gânduri frumoase și încurajatoare. Salutăm pe toți cei care ne urmăresc din Moldova. Părăsim Bacăul și ne îndreptăm gândul spre următoarea destinație, Biserica Adventistă din Ploiești, Betleem. La finalul acestei seri vă vom prezenta câteva imagini primite din partea dumneavoastră, imagini realizate în timpul programului. Mai puteți trimite aceste fotografii la adresa contact@speranțalaorizont.ro. De asemenea, primim cu mare drag vizita formației corale Înger Alb din Republica Moldova, țară în care se poate urmări acest program. Vă mulțumim că ați bătut ceva drum ca să fiți în mijlocul nostru în această seară. Vom asculta o piesă reprezentativă pentru tema acestei seri, Spre munți. La final de program vom asculta formația bărbătească Crystal Quartet alături de Luiza Spiridon. Audiție plăcută! Din adânc de
My, how do you translate wow? Oare cum s-ar traduce wow? That was beautiful. A fost excepțional. And I want to welcome our friends again who are joining us for the Hope on the Horizon series. Spunem încă o dată un bun venit tuturor celor care ne urmăresc în acest program Speranță la Orizont. It's been a blessing for the Amazing Facts team to be with you during this time. A fost o binecuvântare pentru organizația noastră să participe împreună cu dumneavoastră la acest program. And I'm looking forward to our last couple of days together to open the Word of God. Mai avem doar câteva zile la dispoziție și le aștept cu nerăbdare ca să deschidem mai departe cuvântul lui Dumnezeu. I need to try to fit about 20 hours of ideas into 3. Pentru că am 20 de ore, un bagaj de 20 de ore de idei pe care trebuie să îl îngustez în 3 ore. So you pray as we speak that God will help us choose the right words to touch hearts. Așa că vă invităm să vă rugați pentru noi ca în acele cuvinte pe care le putem spune, să spunem cât mai multe, ca inimile oamenilor să fie atinse. Once again, we have some questions that came in. Încă o dată, începem cu sesiunea de întrebări. One of the questions came from someone watching in Dubai. O întrebare ne-a sosit de la cineva care a urmărit programul din Dubai. Somebody from Moldova, but they Cineva- say they're watching online and they live in Dubai. De origine din Republica Moldova, însă a vizionat programul din Dubai. And their question is a common one. Întrebarea se întâlnește adesea. What will be the status between a husband and wife when we get to heaven? Will we be like a brother and a sister? Cum vor fi un soț și soție atunci când vor ajunge în ceruri? Vor mai fi soț și soție sau ca frații? This is a good question. Este o întrebare deosebită. Jesus had a debate with the Sadducees, you Pentru find in the book că of Matthew, și Isus a fost confruntat cu o întrebare de felul acesta din partea saducheilor, where they described a scenario where this man was married to a woman, Scenariul saducheilor era în felul următor. Un om a fost căsătorit cu o femeie, but he died, so she married his brother. el a murit, soția s-a căsătorit cu fratele său. And he died and she married his brother. Cel de-al doilea frate a murit și el și ea s-a căsătorit cu al treilea. I guess this man had 7 brothers. Omul acesta avea 7 frați. After erau 2 or 7 3 frați cu brothers toții. married this woman and they all died, Fapt este că s-au căsătorit toți, conform scenariului, și au murit toți. I would have figured she's bad luck, just don't marry her. Cred că trebuia să-și dea seama că femeia asta poartă ghinion, nu te mai But they căsători cu ea. kept marrying her Totuși, pe rând s-au căsătorit cu ea mai until all departe. 7 of them died and the woman died. Până când au murit toți 7 și la urmă a murit și femeia. And so they asked Jesus, who is she married to in heaven? Așa că saducheii au pus întrebarea în cer. Cu And cine va fi Jesus căsătorită said, femeia? you do err not knowing the power of God or the scriptures. Iar Domnul Hristos le-a spus, vă rătăciți, pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui For Dumnezeu. those that are worthy to partake in the resurrection, Pentru că cei ce vor fi găsiți vrednici, neither marry nor are they given in vrednici marriage, de împărăția cerurilor, acolo nici nu se vor căsători, but are like the angels of God. nici nu vor fi dați în căsătorie, ci vor fi ca îngerii lui Dumnezeu. That means ultimately in the heaven, we are all married to the Lord. Ceea ce principally. înseamnă că în cer, până la urmă, cu toții vom avea o relație specială de căsătorie cu Domnul Hristos. But does that mean if 2 people are married here on earth, Dar ce vreți să ziceți că dacă pe pământ sunt 2 oameni căsătoriți and there's no divorce or unfaithfulness,
oameni care n-au avut nicio problemă, care și-au rămas credincioși. Does God give them divorce papers when they get to heaven? Oare aici pe pământ au fost împreună și în cer îi divorțează Dumnezeu? Of course they can spend eternity together if they Nici want. vorbă. Cu siguranță că veșnicia le stă la dispoziție să o petreacă împreună dacă vor. But we will not reproduce the way that marriage couples do here on earth. Ideea este că conceptul de căsătorie de pe acest pământ nu se va regăsi în cer. Acolo va fi peste poate. God told Adam and Eve to be fruitful and fill the earth. Adam și Eva au primit din partea Domnului îndemnul de a se înmulți și de a umple pământul. The earth is going to be filled with the redeemed. Iar pământul va fi într-adevăr umplut de oameni mântuiți. If the redeemed continue to reproduce like rabbits, Dacă cei mântuiți s-ar înmulți la nesfârșit, we need ever growing atunci planets. probabil că vom avea nevoie de tot mai multe planete. So there will be no reproduction, but people who are married can still love each other and be Ideea in este heaven că together. nu știm dacă va fi reproducere în ceruri, dar știm un lucru, că But who would dragostea și Solomon be căsătoria, married to in heaven? apropierea între oameni vor rămâne mai departe. He had, Solomon had 300 wives and 700 Ce să zicem de concubines? Solomon, care a avut vreo 300 de neveste și încă vreo 700 de țiitoare? Or maybe he had 700 wives and 300 concubines, I don't remember. But it doesn't matter at that Cifrele point. pot fi și invers, prea puțin mai contează la valorile astea. Everybody's going to be married to the Lord in heaven. Fapt este că fiecare dintre noi va avea acea relație specială cu Dumnezeu. What advice would you give someone who wants to quit smoking? Ce sfat ați da cuiva care vrea să se lase de fumat? This can be a big struggle, I know. Sigur că este o luptă deosebită și o știu. But the Lord saved me from smoking. Știu însă că Domnul m-a ajutat să scap de fumat. I have not had a single cigarette in my mouth in 35 years. De 35 de ani n-am mai pus o țigară în gură. I know he can help anybody. Așa că știu că El poate să ajute pe oricare My altcineva. grandfather smoked for 50 years. Bunicul meu a fumat timp de 50 de ani. And then one day he was in the hospital for a stomach problem. Și într-o zi a ajuns în spital pentru o problemă la stomac. And he was in the hospital bed next to another patient Stătea în patul lui de spital și lângă era un alt pacient. who was smoking a cigarette through a hole in his neck Și acolo pacientul celălalt fuma, dar fuma prin gaura din gât. because he had had his voice box removed Pentru from că cigarettes. deja înaintase mult în problemele pe care le avea cu And my țigările. grandfather saw that. Așa că atunci când bunicul l-a văzut cum He threw fuma, away his cigarettes after 50 years. bunicul a renunțat în ziua aia la țigări după ce fumase 50 de ani. And he lived until he was 93. Și a mai trăit până a ajuns la vârsta de 93 de ani. My father quit smoking after 50 years of smoking. Și tata s-a lăsat de fumat după 50 de ani de fumat. With God, all things are possible, La Dumnezeu, toate lucrurile sunt cu but you have putință, to want to. însă trebuie să-ți dorești lucrul ăsta. When you realize that Christ saves you from your sin Atunci când conștientizezi faptul că Hristos te scapă de păcatele and you are tale born again, și că ești un om născut din nou, there's something wrong with a born again baby smoking a cigarette. nu e așa că ar fi ciudat să vezi un bebeluș care fumează? And God can save you from this. Dumnezeu te poate salva de așa ceva. I believe in the power of God. Eu cred în puterea lui Dumnezeu. If you first ask yourself a question, Și cred că dacă îți pui tu, ție, prima oară o does întrebare, God want me to quit smoking? oare vrea Dumnezeu să mă las de fumat? It says right on the cigarette packs it's going to kill you. Direct de pe pachetul de țigări îți dai seama că acel lucru te va ucide. In America, does it also here? Yeah. Not in China. It's very interesting. În America și în România scrie pe pachetul de țigări. În China nu spune că te omoară. So God wants you to not kill yourself. E clar, Dumnezeu nu vrea să te sinucizi. And I know it's a difficult habit, Știu că este un obicei cu mare putere. but you were not born smoking, you learned to smoke. Însă nu te-ai născut fumător, ai dobândit obiceiul acesta. you can unlearn to smoke. Așa că poți să dobândești și obiceiul dezvățării de The fumat. next question is, will God help you do what he asks you to do? A doua întrebare, te va ajuta Dumnezeu să faci ceea ce El îți poruncește să faci? Da. Yes! Then the third thing is, Al treilea lucru, you pray, roagă-te, throw away your cigarettes, throw away your alcohol, whatever your struggle aruncă is, țigara, aruncă sticla, că este același and then lucru. you pray and ask God for the victory.
Apoi roagă-te și cere lui Dumnezeu să-ți dea When biruința. you take the first step Și atunci când tu faci and primul then you pas ask Him for help, și când îi ceri lui ajutorul, He will work miracles to deliver you. El va face minuni ca să te izbăvească. He's done it for thousands of others. A făcut-o de mii de ori. He can do it for you. Poate să o facă și pentru tine. Amen? Amin? Okay. Next question. Who are the 24 elders in Revelation chapter 4? Cine sunt cei 24 de bătrâni din Apocalipsa? Well, the Bible isn't exactly clear, but we can speculate. Biblia nu este foarte clară, dar putem să ne dăm și noi cu părerea aici. The book of Job talks about a heavenly meeting where the sons of God came around the Lord. În cartea lui Iov stă scris despre o adunare a ființelor cerești în care diverse ființe s-au adunat în jurul tronului lui Dumnezeu. The Bible says Adam was the son of God in Luke chapter 3. În Evanghelia după Luca, Adam este prezentat ca un fiu al lui Dumnezeu. Adam represented this world. Iar Adam a fost un reprezentant al lumii acesteia. Those 24 elders might be representatives of other Este unfallen posibil worlds. ca cei 24 de bătrâni să fie reprezentanți ai altor lumi necăzute în păcat. Some think they are some of the saints who were resurrected, like Elijah and Enoch and Alții Moses. cred că aceștia reprezintă de fapt sfinți care au fost înviați, cum ar fi Enoch, Moise sau Ilie. The people who are resurrected at the resurrection of Jesus. Sau persoane care au înviat atunci când a avut loc și învierea Domnului Hristos. We're not exactly sure. I like the first theory better. Nu putem să spunem cu certitudine 100%, dar prima teorie îmi place mai mult. There are rumors that Jesus had an intimate relationship with Mary Magdalene. Is that true? Circulă zvonuri că Iisus ar fi avut o relație mai specială cu Maria Magdalena. E adevărat sau nu? I wrote an entire book on Mary Magdalene Am scris o carte întreagă despre Maria Magdalena. and did a lot of research. Am făcut cercetări amănunțite. There is not a fragment of that theory in the Bible. Iar în Biblie nu găsești nici măcar o fărâmă care să te ducă cu gândul la o astfel That de comes teorie. from largely secular sources, Surse seculare își dau cu părerea în sensul acesta. media Hollywood influences. Sunt influențe venite din zona mass media de la They Hollywood. find it so difficult to believe Sunt practic oameni cărora li se pare atât de greu să crezi that ce Jesus scrie. was a healthy man, Să crezi că Isus a fost un om sănătos, but plin de putere he did not have a relationship with a woman. și totuși a putut să nu aibă o relație specială cu o femeie. Jesus does have a bride. Sigur, Isus are mireasa It lui. wasn't Mary Magdalene, Nu a fost Maria Magdalena, it's the church. ci este biserica lui. Ephesians tells us, husbands, love your wives as Christ loved the church. În epistola către Efeseni, bărbații sunt îndemnați să-și iubească nevestele așa cum și Hristos și-a iubit biserica. I was a member of a church of God, but I am a backslider. Am fost membru în biserica lui Dumnezeu, însă acum m-am rătăcit. What should I do? Ce să fac mai departe? Well, you've already taken the first step. Păi deja ai făcut primul pas, You realize that you have slidden ți-ai away. dat seama că ai luat-o pe alt drum. The Bible says if we draw near to God, God will draw near to us. Biblia spune că dacă noi ne apropiem de Dumnezeu, El se va apropia de noi. Come back to church. Vino înapoi la biserică. Do not wait until you think you're perfect enough. Nu sta acolo și aștepta până te crezi că ai ajuns Or you'll never bun, come back. desăvârșit ca să te întorci. Nu te vei întoarce niciodată în You felul make the acesta. first steps to come back to God. Ai făcut primul pas pentru a te And apropia de Dumnezeu. the story of the prodigal son. Și ca și în istoria fiului risipitor, As soon as your father sees you coming, atunci când tatăl tău te vede în depărtare că te he will apropii, run to meet you el va fi acela care and va receive you alerga and embrace you. să te ia în brațe și să te primească. Confess your sin to God, repent of your sin. Mărturisește păcatul, pocăiește-te de el You can get a new beginning. și atunci poți avea parte de un nou început. Just like Peter after he denied the Lord. La fel cum a făcut-o și Petru atunci când s-a lepădat de Domnul său. Last. We're just about out of time here. What do I do? Let me see Ce here. să Which mai aleg? question shall I go Sunt to? multe și în seara aceasta. If you're a Christian and you're afraid you've committed the unpardonable sin, can you ever be forgiven? Dacă ești creștin și trăiești cu temerea că ai comis păcatul de neiertat, mai poți fi iertat? Most people who are worried about committing the unpardonable sin Cei mai mulți oameni care se tem, oare am comis păcatul have de not neiertat, committed the unpardonable să sin știe că nu l-au făcut încă. because it's the Holy Spirit that makes them want to
have God back in their life. Pentru că Duhul Sfânt este acela care le pune în minte gândul de a se întoarce, de a se gândi din nou la Dumnezeu. The unpardonable sin is not shaking your fist at God or even cursing at the heavens. Păcatul împotriva Duhului Sfânt nu înseamnă să ridici pumnul mânios în răzvrătire înaintea lui Dumnezeu. It's something that happens over a period of years, Nu sunt usually, nici blesteme rostite împotriva cerului, ci este o atitudine în ani de zile where you resist the voice of the Holy Spirit. în care nu răspunzi chemării Duhului So Sfânt. you no longer hear the Spirit Nu mai convicting you of asculți sin. Duhul care să te convingă de păcatul tău. If you're convicted of your sins, that's good. That means you're alive. Dacă cineva este convins de păcatul său, atunci e un semn bun, înseamnă că e un om viu. If I step on his foot and he yells, that means he's Dacă alive. îl calci pe unul pe bătături și țipă, înseamnă că e viu. But when you have no feeling left Însă atunci about când sin, nu mai simți nimic that's when it's very din pricina dangerous. păcatului, atunci este zona periculoasă. So I would say, pray to God. Așa că ce le-a spune acestora? Rugați-vă lui Dumnezeu mai Ask departe. him to revive you and give you evidence. Cereți lui Dumnezeu să vă dea o redeșteptare, să vă dea dovezi ale iubirii loves Lui. you. Pentru că El are o dragoste And specială you will see pentru the noi. fruits of the Holy Spirit Și in vei your vedea life. atunci darurile Duhului Sfânt în viața ta. Well, we have a big subject tonight. În So seara we need to move aceasta, on. subiectul este iarăși unul deosebit de important, așa că trecem mai departe la studiul său. Tonight we're going to talk about the glorious mount. În seara aceasta vom merge pe culmile marilor munți, This is a mountain we all need to climb with Jesus. în special pe un munte pe care trebuie să urcăm cu toții alături de Isus. We're also going to talk about the second coming of Jesus. Vom vorbi și despre a doua venire a Domnului Hristos. The story that we're using as our backdrop for this Iar truth istoria biblică pe care o vom studia ca fundal is pentru in Mark chapter subiectul 9. serii se regăsește în Evanghelia după Marcu, capitolul 9. You can also find it in Matthew 16 and in Luke chapter 9. Se regăsește și în Matei 16 sau în Luca 9. And we'll begin with verse 1. Vom citi, ca de obicei, pas cu pas. Versetul 1. It tells us that one day Jesus made an unusual statement to the apostles. Într-o zi, Domnul Hristos a făcut o afirmație care a sunat neobișnuit pentru ucenici. And he said, "Assuredly I say to you, El le-a mai zis, adevărat vă spun, there are some of you standing here who will not taste of death till they see the kingdom of God come with power." că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind cu mare putere. Now, right away you might wonder, what was Jesus talking about? Imediat gândul te duce la întrebarea, oare la ce s-o fi referit Domnul aici? In all three gospels, after Jesus makes this statement, În toate cele trei evanghelii sinoptice, după ce Iisus face afirmația aceasta, it tells about the following experience. apare o experiență aparte. I'm going to read this to you and then we'll back up and we'll talk about it. Așa că vom citi experiența care urmează și apoi vom reveni să avem imaginea de ansamblu. Now, after 6 days, Jesus took Peter, James, and John, and he led them up on a high mountain apart by themselves, and he was transfigured before them. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și pe Ioan și i-a dus singuri, deoparte, pe un munte înalt. Acolo s-a schimbat la față înaintea lor. And his clothes became shining exceedingly white, like snow, such as no launderer on earth can whiten them. Hainele lui s-au făcut strălucitoare și foarte albe, de o albeață pe care niciun înălbitor de pe pământ nu o poate da. And Elijah appeared with them, with Moses, and they were talking with Jesus. Ilie li s-a arătat împreună cu Moise și stătea de vorbă cu Isus. And Peter answered and said to Jesus, Petru a luat cuvântul și a zis lui Isus, "Rabbi, it's good for us to be here. învățătorule, este bine să stăm aici, Let us make 3 tabernacles, one for you, and one for Moses, and one for să Elijah." facem 3 colibe, una pentru tine, una pentru Moise și una pentru Ilie. Because he didn't know what to say. They were greatly afraid. Căci nu știa ce să zică, atât de mare spaimă And îi a cloud apucase. came and overshadowed them. A venit un nor și i-a acoperit cu umbra lui. And a voice came out of the cloud, Și din nor s-a auzit un glas care zicea, saying, "This is my beloved son, hear him." acesta este fiul meu prea iubit, de el să ascultați. Suddenly, when they looked around, Îndată, ucenicii they s-au saw uitat no one împrejur anymore, și n-au mai văzut pe nimeni, but only Jesus with themselves. decât pe Iisus singur cu ei.
This experience that we read about in Mark chapter 9 Experiența aceasta pe care am citit-o din Evanghelia după Marcu is a miniature picture of the kingdom of God coming. este o imagine în miniatură a măreței împărăției a He said, cerurilor. some of you will not die till you see the kingdom of God come. Iisus le spusese că unii din cei de acolo n-aveau să moară până când nu vedeau împărăția lui Dumnezeu venind. First, let's ask this question. Why did they go up the mountain? Aș întreba la început, de ce a trebuit Iisus să-i ducă pe un munte înalt? Jesus only took Peter, James, and John. Pentru că a luat doar pe 3 dintre ucenici, Petru, Iacov și Ioan. He didn't take all 12 apostles. Nu i-a luat pe toți 12. And he brought them up so that he could pray with them. I-a luat sus pe munte ca să se roage împreună cu ei. And Jesus is especially praying that they're going to have a vision that will encourage them. Iar rugăciunea lui Isus este una deosebită. Subiectul este acela ca Dumnezeu să le facă o descoperire și ei să găsească curaj mai departe în urma acestei viziuni. Jesus knows in a few days they're going to be seeing him hanging on a cross. Isus știe că nu mai durează mult timp până când aceiași ucenici îl vor vedea răstignit pe cruce. And he will not have Moses and Elijah on the right and left, but two thieves. Iar acolo, la stânga și la dreapta lui, nu vor mai fi Moise și Ilie, ci vor fi 2 tâlhari. And he will not hear the voice of God and angelic music. Și nu se vor mai auzi glasul lui Dumnezeu sau melodii îngerești, There will be cursing and swearing. ci vor fi blesteme și înjurături. And Jesus would not be robed in glory, he would be covered with stripes and blood. Iar Hristos nu va mai fi îmbrăcat în slavă, ci va fi acoperit de răni și de lovituri. Jesus knew their faith was going to be tested. Iisus știa că credința acestor ucenici avea să treacă printr-o amarnică încercare. So he told the disciples, pray with me. Așa că le-a spus ucenicilor să se roage împreună cu I el. want to pray you have an experience that will strengthen your faith. Și a spus, vreau să mă rog ca voi să aveți o experiență prin care credința voastră să se întărească. So as Jesus is praying, Așa că Iisus se roagă, the disciples got tired. iar ucenicii obosesc. And you can read in Luke 9, verse 32, În Luca, același capitol, dar versetul 32, but Peter and those who were with him were heavy with sleep. what's the verse? They were heavy with Luke 9:32. Peter and the disciples who were with him became sleepy. Ne aducem aminte că și cu altă ocazie au fost împreună cu Domnul Hristos și i-a Yeah. doborât somnul. That's in Luke, not in Mark. Ok, sorry. See, this story is in Matthew, Mark, and Luke. Episodul apare și în Marcu și în Luca, iar în Luca 9 cu Each of the 32 gospel writers tells a little different piece of the spune că story. Petru și tovarășii lui erau îngreuiați de somn. So I'm jumping around a little bit, Sar de la o evanghelie la alta ca să completezi putting all imaginea. the story together. În felul acesta, imaginea va fi una de While ansamblu. Jesus is praying, Luke adds, they went to sleep. În timp ce Iisus se ruga, Luca spune că ucenicii au fost îngreuiați de somn. What did the disciples do just before the cross? Ce au făcut ucenicii înainte de răstignire? In the Garden of Gethsemane, Jesus said, pray with me. În grădina Ghețimani, Iisus le-a spus, rugați-vă And he împreună cu took Peter, mine. James, and John. Și i-a luat pe aceiași Iacov, Petru și And they Ioan. started out praying, they ended up sleeping. Au început cu rugăciune și au terminat adormiți. Have any of you started to pray when you went to sleep at night? Este cineva în sală care s-a rugat înainte de a merge la culcare And the next thing you know is, și apoi Go to sleep. s-a trezit dormind? I preach all the time where I see people sleeping while I'm preaching. De multe ori predic și văd oamenii că adorm în sală. I remember traveling to a foreign country one time Mi-aduc aminte că am călătorit într-o țară străină odată where there was like a 12-hour time difference. și diferența de fus orar era cam de 12 ore. And I got up, they wanted me to start preaching at like 11 o'clock in the middle of the day. Și m-au rugat să predic, era o predică de, să zicem, ora 11 ziua. And I was sitting on the platform while they're making announcements. Și stăteam la platformă în timp ce la pupitru se perindau cei care aveau de făcut And I was anunțurile. fighting to stay awake Mă luptam cu mine însumi să nu cad acolo de oboseală. because I knew that'd be really embarrassing Știam că ar fi fost jenant să adorm acolo. if I went to sleep during the sermon and I'm preaching. Ar fi fost culmea să adorm în timpul predicii mele. Have you ever noticed Dar ați observat vreodată it's hard to pinpoint the moment when you go to sleep? că este foarte greu să identifici exact momentul în care ai adormit? Try and do that sometime.
Încercați să verificați Get a piece of odată. paper, Luați o bucată de hârtie and at the very moment you go to sleep, mark it down. și scrieți pe foaie secunda în care ați adormit. That's hard to do N-ai cum să o faci. because by the time you're going to go to sleep, you can't think to mark Pentru it down. că atunci când ai adormit, deja mintea ta este în altă parte. I know I'm teasing you a little bit, Știu că doar încerc să vă irit un pic. but it's really very serious. Ideea este însă foarte serioasă. The church has the tendency to go to sleep at critical moments. Biserica are tendința asta de a dormi exact când acțiunea e mai In the importantă. parable of the 10 virgins, În parabola celor 10 fecioare, 50% were wise and 50% were foolish, 50% erau înțelepte, 50% erau neînțelepte. and 100% went to sleep. Dar 100% au adormit. Jesus said when it comes to the second coming, Iar Iisus spune că atunci când vorbim despre a doua venire, the church will be sleeping, biserica va fi adormită. but we don't have an excuse to be asleep. Nu avem vreo scuză pentru a adormi. Paul said we are not children of the night, but children of the day. Pavel spune că nu suntem copii ai întunericului, ci ai zilei, ai So we need luminii. to pray that God will wake us up. Așa că trebuie să ne rugăm ca Dumnezeu să ne trezească. And then there's this brilliant vision. Și apoi are loc această viziune And they strălucitoare. see Moses and Elijah. Iar ucenicii îl văd pe Moise și pe How did they Ilie. know it was Moses and Elijah? Întrebarea ar fi, de unde au știut ei că unul este Moise și altul este Ilie? Because Jesus is talking to them. Probabil pentru că Iisus vorbea și And li se adresa addressing pe them nume. by name. Le spunea pe nume. And they're so excited. Așa că ucenicii sunt uimiți. What do Moses and Elijah represent? Pe cine credeți că reprezintă Moise și Ilie? Moses is the great lawgiver. Moise este cel mai mare dătător al legii, Elijah is the greatest of the prophets. iar Ilie este cel mai mare dintre profeți. Moses and Elijah represent the law and the prophets. Moise și Ilie reprezintă legea și proroci. Jesus said, "Do not think that I've come to destroy the law and the prophets." Iar Iisus a spus să nu credeți că am venit să stric legea sau prorocii, The life of Christ was an expression of the law and the prophets. ci viața lui Hristos a fost o materializare a conceptelor din lege Jesus și din said, "If you do proroci. not believe the law and the prophets, you will not believe me." Iar Iisus a spus că dacă nu crede cineva pe Moise și pe proroci, nu mă va crede nici pe mine. One of the characteristics of God's church in the last days Una dintre caracteristicile Bisericii lui Dumnezeu în zilele de pe urmă is that they have the law and the prophets. este aceea că ei au legea și profeții. Revelation 12:17. Găsiți lucrul acesta în Apocalipsa 12 cu The 17. dragon was wroth with the woman, Balaurul era mâniat pe femeie and he went to make war with the remnant of her seed, her și descendants, s-a dus să facă război cu rămășița seminței ei, that keep the commandments of God, that's the law, care păzesc poruncile lui Dumnezeu, adică legea, and have the testimony of Jesus, Și that's au the spirit of prophecy. mărturia lui Isus, care este Duhul prorociei. This vision that happened on the mountain that day Viziunea aceasta pe care au avut-o pe munte în ziua aceea is telling you and I today ne spune nouă, celor de azi, that the testimony of the law and the prophets, the word of God, că mărturia care se găsește în lege și în proroci, adică is cuvântul lui that Dumnezeu, Jesus was the Messiah the world is waiting for. este ceea ce ne certifică că Isus a fost Mesia cel așteptat în lume. Isaiah chapter 8, verse 16. În cartea prorocului Isaia, capitolul 8, versetul Bind 16, up the testimony, seal the law among my disciples. învelește această mărturie, pecetluiește această descoperire între ucenicii mei. And then you go to verse 20. Și apoi versetul 20. According to the law and the testimony. La lege și la mărturie. That's the law and the prophets. Aici este legea If și they mărturia. speak not according to this word, there is no light in them. Dacă nu vor vorbi așa, nu vor mai răsări zorile pentru Everything is poporul to be acesta. measured by the word of God. Înțelegem că totul trebuie cântărit cu legea și cu The profeții. law and the prophets, these are the two witnesses in Revelation 11. Legea și prorocii sunt cei doi martori din Apocalipsa 11. Some people think that it's literally Moses and Elijah. Unii oameni cred că cei doi martori din Apocalipsa sunt literal Moise și It's Ilie. really that Moses and Elijah represent the word of God, Cel mai probabil, Moise și Ilie reprezintă cuvântul lui the law Dumnezeu, and the prophets. legea și prorocii. This is that sword that has two edges. Aceasta este acea sabie cu două tăișuri. The word of God is dual in its nature. Cuvântul lui Dumnezeu are o natură dublă.
You need the testimony of at least 2 or 3 witnesses. Ai nevoie întotdeauna de mărturia a 2, cel puțin, 2 martori, dacă When nu mai Moses and mulți. Elijah point to Jesus that day, Iar atunci când, în ocazia aceea, Moise și Ilie au vorbit cu Isus, this vision is telling us that Jesus is the Messiah. viziunea aceasta That a they dat were looking convingerea for. că Isus era Mesia pe care ei înșiși îl așteptaseră. Now, how did Moses get to heaven? Întrebarea ar fi, dar Moise cum a ajuns în ceruri? The Bible tells us in Jude, verse 9, În epistola apostolului Iuda, that Moses was resurrected. ni se spune că Moise a fost înviat. And there was a special resurrection for Moses, probably 3 days after he died. A fost o înviere specială de care Moise a avut parte la câteva zile după moartea sa. And how did Elijah get to heaven? Iar Ilie cum a ajuns la cer? We heard last night that Elijah went to heaven in a fiery Seara chariot. trecută am aflat cum Ilie a fost luat la cer într-un car de foc. So they really did appear on the mountain that day. Așa că, în ocazia aceea, Moise și Ilie au apărut în It persoană. wasn't a dream. Nu era vorba de un vis. When 3 people have the same dream, it's real. Atunci când 3 oameni visează același lucru sau văd That's același lucru, why este Jesus real. took Peter, James, and John. De aceea și Ilie și Domnul Iisus și-a luat cu el 3 The martori. heavens were open and they saw that Moses and Elijah were showing that Jesus is the Messiah. Cerurile s-au deschis atunci pentru ca Moise și Ilie să certifice că Iisus Hristos este Mesia. What more important endorsement could you get than the words of Moses and Elijah if you're a Jew? Ce altă susținere mai puternică, mai convingătoare ai decât acești martori? How many people in the Bible fasted for 40 days and 40 nights? Gândiți-vă, câți oameni din Biblie au postit timp de 40 de zile și 40 de nopți? 3. Veți găsi doar You know who 3. they were? Știți care sunt aceia? Moses, Moise, Elijah, Ilie and Jesus. și Iisus Hristos. They're all on the mountain that day. Iar în ocazia asta sunt toți 3 pe un singur munte. The Bible says there are 3 temples during the children of Israel's time. Biblia spune că în timpul peregrinării Sanctuaries. poporului Dumnezeu au One fost during 3 the time of temple. Moses, Unul pe vremea lui Moise, one during the time of Elijah, unul pe vremea lui Ilie, Solomon's temple, templul lui Solomon, and one during the time of Jesus. și un altul pe vremea lui Isus. That's interesting that Peter said, let's build 3 tabernacles. Este interesant că Petru spune să facem 3 colibe, There are 3 phases to salvation: pentru că și mântuirea este în 3 etape. justification, Neprihănire, glorification, and sanctification. slăvire și Not in that sfințire. order. Justification, sanctification, glorification. Îndreptățire, sfințire și proslăvire. They were justified by the Lamb. Moses is a type of the Ei au fost justification. socotiți neprihăniți prin jertfa mielului și Moise este modelul God acesta. saved the children of Israel just like they were. Dumnezeu a salvat, a mântuit poporul Israel așa cum era. And after he saved them, he brought them to the law of Mount Sinai. Iar după ce i-a eliberat, i-a adus la poalele We do muntelui not Sinai keep the law to be și saved. acolo le-a dat legea. Noi nu păzim legea ca să fim We keep mântuiți, the law because we are saved. ci păzim legea pentru că am fost eliberați și mântuiți. Elijah represents sanctification. Ilie reprezintă a doua etapă, aceea de He sfințire. called the people back to lives of holiness and worshiping God. El este acela care i-a chemat pe oamenii lui Dumnezeu înapoi la o viață de sfințire și He was a închinare. revivalist like El a John fost the Baptist. un redeșteptător, așa cum a fost și Ioan Botezătorul. And Jesus is when God filled a man, he is glorification. Iar Isus este simbolul suprem. Când Dumnezeu îl umple pe om When you perfectly reflect Jesus, you are glorified. și atunci când vei reflecta desăvârșit chipul lui Dumnezeu, atunci And ești we're o all persoană looking forward to proslăvită. that. Așteptăm și noi momentul acela. So what did they talk about? Oare despre ce au discutat cei 3? Well, you know, the Bible says in Luke chapter 9, verse 31, Din nou în Luca, capitolul 9, versetul 31. says they spoke of his decease that he was about to accomplish in Jerusalem. Se arătaseră în slavă și vorbeau despre sfârșitul lui pe care avea să-l aibă în Ierusalim. That was a very smart thing for God to do. A fost ceva foarte înțelept din partea lui Dumnezeu. Now think about this for a moment. Și gândiți-vă la lucrul acesta. How can anyone get to heaven? Cum poate ajunge cineva în cer? Does anyone go to heaven because of their good works? Credeți că ajunge cineva în cer în baza faptelor bune pe care le-a făcut? What do you think? Ce ¿Qué ziceți? piensas? No. Nu. Does anyone earn heaven? Este cineva care să-și câștige un drept la cer? The only way you can get to heaven is because of the sacrifice of Jesus. Singurul mod prin care putem ajunge în cer este prin
jertfa lui Hristos. Right? Da? Da? Okay. What right did Moses and Elijah have to go to heaven before Jesus died? Spuneți-mi, cu ce drept au intrat în cer Moise și Ilie înainte de jertfa Domnului Hristos? Jesus hadn't died yet. Pentru că Iisus nu murise încă. Well, I think God gave them an advance payment on the death of Jesus. Poate că Dumnezeu le-a acordat o perioadă de har în avans. You know, sometimes you eat your food and then you pay the restaurant. Sunt ocazii în care întâi mănânci și la sfârșit plătești. But if you don't pay, Dar dacă la you got to sfârșit wash dishes. nu plătești, atunci probabil că primești o pedeapsă. Can you imagine God being wiser than sending Moses and Elijah to encourage Jesus? Nu vedeți aici o înțelepciune a lui Dumnezeu care îl trimite pe Moise și pe Ilie să-l încurajeze pe Hristos? The only reason that they were enjoying heaven is because the sacrifice Jesus was going to make. Ei se bucurau de frumusețile cerului doar în baza sacrificiului pe care Iisus urma să-l facă. What would happen to Moses and Elijah if Jesus changes his mind? Ce s-ar fi întâmplat cu Moise și Ilie din cer dacă Domnul Hristos ar fi renunțat la planul de pe pământ? So can you imagine that conversation? Vă puteți imagina acea discuție? Moses says, Și Jesus, Moise îi spune Domnului, we Doamne, really enjoy it up here. chiar ne place în cer. We'd like to stay. Am vrea să nu ne Don't scoți de get acolo. discouraged with these people. Te rugăm să nu te descurajezi cu ceea ce vezi pe We pământ. know how stubborn people can be. Noi știm cât de încăpățânați pot fi oamenii. Did Elijah get hunted by his own people? Vă aduceți aminte că Ilie a fost vânat de propriul său popor. Did Moses' own people threaten to stone him? Vă aduceți aminte că și Moise a avut viața amenințată de proprii lui oameni. Moses and Elijah understood what Jesus was going Așa through. că Moise și Ilie au înțeles perfect prin ceea ce urma să treacă Iisus. So they encouraged him, Așa că îl încurajau cu privire la ce but urma. also they wanted to stay in heaven. Însă cu siguranță că și ei își apărau dreptul de a ajunge cu toți în cer. And this represents a miniature picture of the second coming. Avem așadar, cum am spus, o miniatură a împărăției și a venirii Domnului Hristos. See, Jesus began the chapter. Pentru că Iisus începe acest capitol He had said, some of you here will not die till you see the kingdom of God come with power. spunând că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind cu putere. Then after Jesus makes that statement, Și imediat după ce a făcut această afirmație, it says 6 days later, evenimentul care apare imediat, dar la o distanță de takes them 6 up the zile, mountain. este suirea pe un munte. He's glorified like he will be when he comes. Acolo unde El este glorificat, așa He's cum va fi atunci când surrounded va with reveni. clouds of glory on the mountain. Este înconjurat cu nori de slavă There he's coming in the power of the Father. și acolo se arată venind în puterea Tatălui Său. Moses represents those people who have died but will be resurrected. Moise îi reprezintă pe acei oameni care au murit, dar care la venirea lui vor avea parte de înviere. Elijah represents the saved who will be transformed when Jesus comes. Iar Ilie îi reprezintă pe cei care vor fi găsiți în viață și vor fi schimbați la venirea lui. This is a miniature picture of the second coming Jesus gave Observați them. deci că aici avem o imagine în miniatură a ceea ce va fi la a doua venire a The Domnului. disciples never forgot that. Imaginea aceasta nu s-a șters niciodată din mintea You ucenicilor. can read about this in 2 Peter chapter 2. Și putem citi I'm asta sorry, 2 Peter chapter 1, în a doua epistolă a lui Petru, capitolul verse 1, 17. versetul 17. It says, "For he received from God the Father honor and glory, Iisus a primit de la Dumnezeu Tatăl cinste și slavă when there came such a voice to him from the excellent glory. atunci când, din slava minunată, s-a auzit deasupra lui un glas. This is my beloved Son in whom I'm well pleased." Un glas care zicea, acesta este Fiul meu prea iubit în care îmi găsesc And this plăcerea. voice which came from heaven we heard Și noi înșine am auzit acest glas venind din cer, when we were with him in the holy mountain. când eram cu el pe muntele cel sfânt. Even Peter says, "We saw the power of God's coming in this vision." Ce spune Petru este că ei au văzut acolo slavă și putere în viziunea respectivă. Jesus is going to come again. Iar Iisus urmează să revină. You know, one thing about this story that's made me think, Este ceva în istoria aceasta care m-a făcut să mă gândesc mai mult. why does it say in Matthew and in Mark, Oare de ce nu spune în Marcu și în Matei Jesus makes the statement, afirmația pe care o face Iisus? then 6 days go by and he takes them up. Și în fiecare apare ideea aceasta că după 6 zile i-a luat pe munte. You know, you see a pattern for 6 in the Bible.
imaginea aceasta, modelul acesta de 6 apare des în Biblie. For example, the Bible tells us that a Hebrew could have a servant for 6 years, Spre exemplu, Biblia spune că un evreu putea să aibă un rob timp de 6 ani, and then after 6 years of service, he would be set free. iar după 6 ani de slujire, robul acela căpăta eliberarea. This world has been enslaved by the devil for 6,000 years. Lumea aceasta a fost înrobită de Satana timp de 6.000 de ani. But Jesus is going to come soon and Însă- set the captives free. Însă Iisus Hristos va veni curând și va da drumul prinșilor de război. In 2 Peter chapter 3, În a doua epistola lui Petru, capitolul it 3, says, "A day with the Lord is like 1,000 years, and 1,000 years like a day." se spune că la Domnul o zi Second este Peter ca chapter 1000 de 3, ani și 1000 de ani sunt ca o zi. After 6 days, he took them up. După 6 zile, Domnul Hristos i-a luat sus cu el pe munte. How long do the righteous live and reign with the Lord during the millennium? Cât timp vor domni cei neprihăniți împreună cu Domnul Hristos 1,000 years. în ceruri? 1000 de ani. It's like 1,000 year Sabbath. Este ca și cum am vorbit despre un sabat de 1000 de ani. The Jews had a law for 6 years you would farm your land. Evreilor li se spusese că 6 ani pot să-și You would scatter the are seed. ogorul, să semene sămânța. And then at the end of 6 years, the land would keep Sabbath. Dar la finalul celor 6 ani, pământul avea să-și țină sabatul For său. 6,000 years, Jesus has been spreading the seed of truth in the world. De 6.000 de ani, Domnul Hristos a împrăștiat sămânța adevărului său pe întreaga Revelation planetă. tells us that when Jesus comes, Iar Biblia ne spune că atunci când Isus va reveni, that he's coming to harvest the earth. va veni la secerișul pământului. And again, Psalm 90 verse 4 says, 1,000 years are in your sight are like evening when it is gone. De asemenea, în Psalmul 90, verse 4, Yes, Psalm 90 verse 4. 94, înaintea ta, 1000 de ani sunt ca ziua de ieri care a trecut. God told Adam and Eve, Dumnezeu a spus lui Adam și Eva in the day that you eat of the forbidden fruit, you că în will ziua în die. care vor mânca din fructul oprit, vor muri. Adam and Eve didn't die physically that day, Adam și Eva nu au murit fizic, efectiv, în ziua aceea. but if a day with the Lord is like 1,000 Dar dacă ar years, fi să luăm așa cum scrie aici, că o zi pentru Domnul este ca how 1000 de long did ani, Adam live? spuneți-mi, câți ani a trăit Adam? 930 years. 930 de ani. And you'll notice that nobody lived any longer. I think the oldest is Methuselah, Cel mai în vârstă dintre toți muritorii a fost Metusala, 969 years. 969 de ani. Dar observați un lucru, None of them lived beyond that first millennium. niciunul dintre oameni nu a trecut de In the pragul day celor 1000 that de you ani. eat thereof, you will surely die. În ziua în care vei mânca din el, negreșit vei God muri. made Adam and Eve to live forever. Dumnezeu ar fi putut să-i facă pe Adam și Eva să trăiască pentru totdeauna. When they died in the first millennium, it was like a day for them. Însă pentru ei, când au murit la finalul 1000 de ani, A a day fost with the ca Lord o is zi like pentru 1,000 Domnul. years. Pentru că la Domnul 1000 de ani sunt ca o zi. If you add up the ages of Bible history, Dacă ar fi să punem cap la cap, să adunăm toată istoria prezentată în Biblie, regardless of what you think about evolution and creation, scoateți din calcul ceea ce știm de la evoluție. you just get out your calculator and you add up the ages in the Bible. Luați un calculator de birou și că puneți cap la cap toți anii care apar în Biblie. You will soon realize our world is approximately 6,000 years old. Și veți găsi că lumea noastră are o vârstă de aproximativ 6.000 de know ani. exactly. Nu putem să certificăm la virgulă. Amazing Facts worked for a year and a half and developed a Bible timeline. Organizația noastră a lucrat mai mult de un an ca să realizeze o hartă a istoriei. It's online. We need to translate it in Romanian. Este disponibilă și online, poate va fi tradusă și în But we românește. took all the Bible characters and put their ages on a timeline for Bible study. Am luat toate personajele biblice și le-am pus cap la cap, toată viața, ca să vedem ce perioadă se We did obține. extensive research with the theologians in our church, A fost o cercetare amănunțită cu ajutorul unor teologi ai bisericii noastre. and we know the world is approximately 6,000 years Și old now. rezultatul a fost aproximativ 6.000 de ani. After 6 days, he took them up. Domnul Hristos, după 6 zile, i-a luat pe un munte înalt. You know, there's an interesting story in the Bible regarding Moses. Este o poveste interesantă și Exodus despre Moise. 24:16. Exodul, capitolul 24, versetul 16. It says, "The glory of the Lord was on Mount Sinai,
Se for spune 6 acolo days. că slava Domnului s-a așezat pe muntele Sinai și norul l-a acoperit timp de 6 zile. And on the seventh day, În ziua 7-a, God called Moses up into the clouds. Domnul a chemat pe Moise din mijlocul norului. After 6 days, he went up. Observați? După 6 zile, God told Joshua to march around Jericho Dumnezeu a spus lui Iosua să încercuiască Ierihonul. one time for 6 days. O dată pe zi, timp de 6 zile. Then early on the seventh day, Iar după 6 zile, they marched around the city 7 times and they took the promised în cea land. de-a 7-a zi, au încercuit de 7 ori cetatea și au intrat în stăpânirea țării You făgăduite. see this pattern all through the Bible. Modelul acesta se No regăsește man knows the de day and the nenumărate hour. ori în Oh, I'm sorry, Biblie. you were still talking. No man knows the day and the hour. E adevărat, nimeni nu cunoaște But ceasul Jesus sau said ziua. there's signs Iisus a spus însă că so sunt we can know semne when his coming is near. prin care vom ști că venirea Lui este aproape. Not only do I see patterns in the Bible, Și atunci nu văd doar niște modele care se repetă. the birth for Adam, or creation of Adam, was approximately 4000 BC, approximately. Nașterea lumii noastre a avut loc cam cu 4000 de ani înaintea nașterii Domnului Hristos. 2000 years later, Abraham is born. După Adam, cam la 2000 de ani s-a născut patriarhul Avram. 2000 years later, Jesus is born. La 2000 de ani după Avram s-a născut Isus. For the first 2000 years, God preaches the gospel through the patriarchs. Timp de 2000 de ani, Dumnezeu predică adevărul său prin patriarhi, Adam, Noah, Prin Enoch, Adam. Methuselah, prin Enoch, prin Metusala, they were not prin Jews. Noe. Ei nu erau evrei. Then he calls Abraham. Apoi îl cheamă pe Avram For the next 2000 years, he preaches the gospel through Israel. și pentru 2000 de ani mai departe, Dumnezeu predică vestea bună prin poporul Israel. And he told Abraham, Și a spus lui Avram, through your descendants, the Messiah will come. prin urmașii tăi va veni și Mesia. Every Jewish mother was hoping her baby would be the promised Messiah, the Orice Savior. mamă evreică se aștepta ca pruncul ei să devină Mesia. Maybe Abraham and Sarah hoped it would be Isaac, Poate că Avram și Sara s-au gândit că Isaac va fi acela. and Jochebed hoped it would be Moses. Poate că Iochebed a considerat că Moise va fi. And there were many saviors, but they were not the Messiah. Au fost mulți salvatori ai poporului, dar niciunul dintre ei nu era And the adevăratul Jews Mesia. kept waiting. Așa că evreii au tot așteptat. 100 years went by. Au trecut 100 de ani, 500 years went by. 500 de ani And they thought God must have forgotten about us. și s-au gândit, poate că Dumnezeu o fi uitat de They noi. went through many struggles. Au trecut prin When nenumărate is the suferințe Messiah coming? și și-au pus mereu întrebarea, când vine Mesia? 1,000 years go by. Trec 1000 de ani, 1,500 years go by. trec 1500 de ani Then after 2,000 years, și cam după 2000 de ani wise men come into Jerusalem and they say, where is he? vin niște magi de la răsărit cu întrebarea, We have seen unde his star. este cel căruia i-am văzut steaua? God told us, your king has come. Dumnezeu le-a spus poporului, a Jesus sosit came împăratul vostru. quietly the first time like a lamb. Iar Iisus, când a venit prima oară, a venit tăcut și He will liniștit ca un come the next miel. time like a lion. Dar tura a doua, când va reveni, va veni ca un leu. Then Jesus told the church, I will come again. Iisus a spus bisericii, mă voi întoarce. 100 years went by. Totuși, a trecut 100 de ani în biserica creștină. John, at the end of Revelation, Și la finalul Apocalipsei, he says, Apostolul Ioan even so come Lord Jesus. spune, amin, vino Doamne Iisuse. 500 years went by. Trec 500 de ani. The church had many trials. Biserica trece și ea prin problemele ei. There was apostasy and persecution. Biserica trece prin apostazie și prin 1,000 years persecuție. went by. Trece un mileniu. And Christians were saying, will he ever come? Și creștinii ajung să se întrebe ca evrei, va veni vreodată? 1,500 years went by. Trec 1500 de ani. And then the church begins to wonder, maybe we misunderstood. Și biserica începe să se gândească, oare nu ne-a scăpat ceva? Now here we are after 2,000 years, Și astăzi suntem noi, la 2000 de ani, and the church is snoring. iar biserica sfore. And Jesus said, in such an hour as you think not, the Son of Man will come. Iar Biblia spune că Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. And there's plenty of evidence in the Bible that the end is near. Sunt atâtea dovezi în Biblie și în lume că sfârșitul e aproape. We hear of wars and rumors of wars. Auzim de războaie și de vești de războaie.
Jesus said there will be earthquakes and natural Iar Iisus a spus disasters. că vor fi cutremure și mari arătări, mari catastrofe The sea naturale. and the waves roaring, Marea va mugi și valurile ei vor fi Tsunamis. înfuriate, vor fi tsunami, storms and tornadoes, furtuni și like tornade, the one in the Philippines. așa cum au fost cele prin Filipine. Oh, that was terrible. We were just in the Philippines this year, Noi am fost în Filipine anul acesta and it was we have no idea what that country suffered. și n-am conștientizat până atunci prin ce suferințe a trecut țara But asta. like a woman who's ready to have a baby, Însă așa cum o femeie este în chinurile nașterii, she might have some pains Sigur during că her 9 months. are dureri în timpul celor 9 And luni. she'll feel the baby kick and she'll feel some Poate contractions. simte contracții, simte că pruncul dă din mânuță sau din picioruș. But when those contractions get closer together, Însă atunci când contracțiile se întețesc and when they get more intense and severe, și când devin dureroase, you know something is about to happen. atunci știe că urmează să se întâmple ceva. Jesus said, when you see these things in the world begin to intensify, Iar Iisus a spus, când veți vedea că lucrurile acestea capătă intensitate, we must know that the coming of the Lord is near. atunci să știți că venirea Domnului este aproape. And we know Jesus has to come. Știm că Iisus trebuie să revină. It tells us in Revelation chapter 11, Știm asta din Apocalipsa God will 11, destroy those who destroy the earth. unde stă scris că Dumnezeu va nimici pe cei ce prăpădesc pământul. 100 years ago, people could not destroy the earth with cannonballs. Cu 100 de ani în urmă, oamenii nu puteau să distrugă pământul doar cu ghiulele de tun. You could throw away all the old potatoes you want. You're not going to pollute the world. Puteai să arunci în apă toți cartofii din lume și nu poluai lumea But cum today este we azi. have chemicals and weapons and pollutants and nuclear problems that Astăzi can însă destroy the earth. avem mijloace nucleare prin care putem distruge lumea. And Jesus said the gospel of the kingdom will go into all the world. Iar Domnul Hristos a spus că Evanghelia aceasta a împărăției va merge în toată lumea. Matthew 24:14. Matei 24 cu 14. Then the end will come. Atunci va veni He sfârșitul. said the gospel will be preached in all the world as a witness. Iar Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită să slujească ca Then mărturie. the end will come. Atunci va veni sfârșitul. As Jesus said, Așa cum a spus Isus, this prophecy is being fulfilled in your ears today. profeția aceasta se întâmplă chiar sub ochii noștri. Think about how this would have boggled the mind of the apostle Peter. Gândiți-vă cât de blocat ar fi fost Apostolul Petru să Here știe I lucrul am acesta. preaching in Bucharest. Să știe că astăzi, uitați, suntem în București și And people are predicăm. watching in Dubai, in the Iar Arab oamenii, Emirates. cum am văzut, văd în Emirate, în And my Dubai, family's watching in programul California, acesta. 11 hours around the planet. Iar familia mea, la un fus orar de 11 ore diferență, vede același I program. hope they're watching. Hi, dear. Sper că ne urmăresc. What a miracle. Este o minune. Through the internet and through the satellite, the gospel goes around the world. Prin internet, prin satelit, Evanghelia aceasta este propovăduită în întreaga lume. And I'm only one preacher, and this is one meeting. Iar eu sunt doar unul dintre predicatori, iar întâlnirea These asta things este are doar happening una. everywhere I go, În timp ce lucruri de felul acesta se întâmplă oriunde aș with merge, thousands of preachers. cu mii de oameni care predică. This is the generation that will see that prophecy fulfilled. Oameni buni, noi putem fi generația aceea care să vadă And împlinindu-se Jesus profeția said, aceasta. I will come again. Iar Hristos a spus, eu mă voi Do you întoarce. believe him? Credem lucrul He acesta? said, then the end will come. Atunci va veni sfârșitul. Yeah, the church is thinking maybe he forgot. Dar biserica se gândește, oare n-o fi uitat Because cumva? there appears to be a delay. Pentru că la mijloc pare a fi o You might be întârziere. thinking, haven't 6,000 years gone by already? Poate vă întrebați deja, dar nu s-au epuizat cei 6.000 de ani? Jesus seems to be late. Te uiți la ceas și spui, Domnul întârzie happened? să vină. Oare ce se întâmplă? Jesus said that's exactly what would happen. Iar Iisus a spus că exact asta se va întâmpla. In Matthew 24, he talks about the second coming. În Evanghelia după Matei 24 vorbește despre venirea sa. At the end of that chapter, Iar la finalul acelui he gives capitol us a warning. ne dă o avertizare. He says, if that evil servant says in his heart, my Lord delays his coming, Dacă robul acela rău zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să if vină. the church begins to think maybe God forgot, Dacă biserica gândește ca robul maybe și he's not zice, going to really literally come, poate că Domnul a uitat sau poate că nu va veni în maybe realitate. it's a spiritual coming. Poate că e vorba de o venire așa în duh, spirituală. And then in Matthew chapter 25,
În Matei 25, imediat apoi, Jesus tells the parable of the 10 virgins. Iisus prezintă pilda celor 10 fecioare And it says, while the bridegroom was delayed, și spune că mirele zăbovea. there appears to be a delay. Evident, pare a fi aici o zăbovire, o întârziere. It's an apparent delay. Este totuși o întârziere aparentă. You remember when Moses goes up the mountain, Vă aduceți aminte când a urcat Moise get pe the munte? 10 commandments. Ca să coboare apoi cu cele 10 he said, porunci. I will come again, Le-a spus oamenilor că but he urcă și didn't tell coboară. them when. Dar nu le-a spus cât va dura până coboară. After 39 days go by, Trece o zi, trec 2, trec 39. they say, maybe we misunderstood, maybe he's not coming Și back. oamenii au zis, poate că l-am înțeles greșit și Something omul ăsta nu happened. se mai întoarce. We better make other gods. Hai să ne facem un Dumnezeu. The church was being tested during this time of delay. În timpul acesta de întârziere, biserica este pusă la probă. And many of the Israelites failed the test. Și atunci poporul Israel a căzut la They test. made a golden calf. Ce și-au făcut? Un vițel de aur. Do you know the story of King Saul, the first king of Vă Israel? aduceți aminte de împăratul Saul, primul împărat al lui Israel. Samuel the prophet told the king, Profetul Samuel i-a zis împăratului, do not go fight against the Philistines nu te duce să te lupți cu dușmanii tăi, until I come to you, and after 6 days I will come to you and make sacrifice. până ce voi veni la tine și după 6 zile voi veni și vom aduce o jertfă. Or actually he said after 7 days, sorry. După 7 zile. And after 7 days Samuel wasn't there. După 7 zile, Samuel tot nu apăruse. And it looked like the battle was going to start. Și părea că lupta asta să înceapă. And during this time of delay, King Saul became impatient. În timpul acesta de întârziere, Saul a devenit tot mai And he did nerăbdător something that was forbidden. și a făcut ceva ce nu trebuia să facă, Only the priest was to offer sacrifice. pentru că numai preotul putea să aducă o jertfă. And the king altered the worship. Iar He said, Saul it doesn't matter, I'm the king, I'll offer a ajustat sacrifice. serviciul de închinare și a zis, nu contează, eu sunt împărat, eu spun cum se face. And right after King Saul offered the sacrifice, Imediat ce împăratul a adus jertfa, then Samuel came. a apărut Samuel. Peter tells us in 2 Peter chapter 3, Apostolul Petru ne spune în a doua sa epistolă, capitolul 3, in the last days, mockers, scoffers will come. că în zilele de pe urmă se That vor say, arăta where is the promise of his coming? batjocoritori care vor zice, unde este făgăduința Oh venirii yeah, lui? you Adventists say Jesus is coming Vă again. știm noi pe voi adventiștii care spuneți mereu că vine You've Domnul. been saying that for 150 years. Deja o spuneți de 100 și vreo 50 de So ani. where is he? Unde e? That's exactly what Peter said would Este happen. exact ceea ce ne spune Apostolul Petru că se va întâmpla. But he says in verse 10, Apoi în versetul 10, the day of the Lord will come ziua Domnului as a thief in the night, va veni ca un hoț. in which the heavens will pass away with a great noise, În ziua aceea cerurile vor trece cu and the trosnet, elements will melt with fervent heat. trupurile cerești se vor topi de mare căldură. That's not an imaginary coming. Aici nu vorbim despre o venire așa Jesus is going imaginară, to come again, ci Iisus va reveni. and he wants you to be ready. Și vrea ca fiecare dintre noi să fim That's pregătiți. why you're listening right now, De aceea suntem astăzi aici și ascultăm mesajul acesta. because he wants you to live with him forever. Pentru că Domnul vrea să trăim cu El pentru toată veșnicia. Peter says in that same chapter, În același capitol, Petru spune, God is not willing that any should perish. Dumnezeu nu vrea ca vreunul din voi să piară. That's why he sent his son, De aceea L-a trimis pe Fiul so Său. you will not perish. Pentru ca niciunul din noi să nu piară. So how do we prepare? Și atunci întrebarea ar fi, cum ne pregătim? We need to have an experience now Experiența cu Domnul trebuie să with înceapă de acum. Moses and Elijah on the mountain. Să vedem pe Domnul cu Moise și cu Ilie pe munte. Jesus said there's a great trial that is coming to the church. Iisus a spus că biserica lui va trece printr-un mare timp de strâmtorare. We are entering a time of testing. Și urmează să înceapă această perioadă de Daniel strâmtorare. chapter 12. În Daniel, capitolul 12, At that time Michael will stand up. se spune că atunci se va scula voievodul And there will be Mihail. a time of trouble such as there never has been. Și va fi un timp de strâmtorare așa cum n-a mai Even fost. unto that same time. Atunci va And at that începe time thy people will be delivered. și va fi izbăvit poporul tău, Everyone that is found written in the book. toți aceia care vor fi găsiți scriși And în many of carte. those who sleep in the dust of the earth will awake. Iar mulți din cei ce dorm în țărâna pământului se vor That's the ridica. resurrection. Vorbim despre înviere. There's going to be a great time of trouble at the end. Va fi un timp de mare There will be a strâmtorare la time of sfârșit. testing.
va fi un timp de probă. Jesus said, "He that endures to the end will be saved." Iar Iisus a spus că cine va răbda până la sfârșit va fi Here mântuit. is the patience of the saints. Aici este răbdarea sfinților. Friends, don't give up your faith now. Oameni buni, nu renunțați la credința voastră acum. The Bible tells us it will appear that he's late. Pentru că Biblia spune că va părea că In the zăbovește. book of Habakkuk, chapter 2, verse 3, În cartea lui Habacuc, capitolul 2, versetul 3, the prophet says the vision is yet for an appointed time, Domnul spune, profeția are o vreme hotărâtă. but at the end it will speak, it will not lie. Se apropie de împlinire și nu va minți. Though it tarries, wait for it, Dacă zăbovește, așteaptă-o. because it will surely come, it will not tarry. Căci va veni și se va împlini negreșit. There appears to be a delay before Jesus comes back. Înainte de revenirea Domnului, va părea că este un timp de întârziere. And God's people will be tested. Atunci oamenii lui Dumnezeu The vor fi message of the încercați. Bible, Jesus said, is I will come again. Solia Bibliei este clară, Domnul Hristos va What does reveni. Christianity have if Jesus doesn't come again? Ce s-ar alege de creștinism dacă Domnul n-ar What will reveni? become of the world if Jesus doesn't come Ce again? s-ar alege de lumea aceasta dacă Domnul nu s-ar întoarce? This is the promise of the Lord. Aceasta e făgăduința Domnului. So how can we get ready? Și atunci, cum putem fi gata? We need to spend time with Moses and Elijah, the law and the prophets, Trebuie să petrecem timp cu Moise și cu Ilie, cu with legea the și cu New and the Old profeții, Testament. cu Vechiul Testament în față și cu Noul Testament deschis. See, when Jesus had this vision, or when this experience took place, Atunci când a avut loc această experiență the despre New care am Testament vorbit, wasn't written yet. Noul Testament încă nu era So they scris. called the Bible the law and De the aceea prophets. pentru ei Biblia era legea și Today profeții. we call it the New and the Old Testament. Astăzi noi spunem Vechiul Testament și Noul Testament. We need to spend time like Peter, James and John on the mountain. Însă trebuie să petrecem timp împreună cu Domnul, așa cum a fost Moise și We Ilie. need an experience where we see Jesus as God's Son. Avem nevoie de experiența aceasta în care să conștientizăm că Isus este Fiul lui Dumnezeu. Not only was there the testimony of Moses and Elijah, Și nu doar mărturia lui Moise și a lui Ilie, there was the testimony of God's voice. ci să conștientizăm mărturia vocii lui Dumnezeu. What could be more important than the voice of God? Ce poate fi mai important decât glasul lui Dumnezeu? And what did God say? Și ce a spus Dumnezeu atunci? He points to Jesus L-a arătat pe and he Isus says, "This is my beloved Son. și a zis, acesta este Fiul meu prea iubit, Hear him." de El să ascultați. How do we hear Jesus? Cum putem să ascultăm de Domnul? Jesus said, "My sheep hear my voice." Isus a spus că oile mele ascultă Christ glasul is the meu. Word. The Word became flesh. Hristos este cuvântul și cuvântul s-a We făcut hear trup him through his Word. și l-ascultăm citind cuvântul lui. Are you spending time on the mountain with Moses Și and vă întreb, Elijah and Jesus? nu e cazul să petrecem timp pe munte alături de Moise, de If Ilie you și want de a Isus? faith that's going to get you through the time of the cross, Și dacă vreți să aveți o credință care să vă treacă de timpul de we strâmtorare, need to make it through this mountaintop experience now. atunci trebuie să urcăm pe culmile înalților munți, într-o experiență spirituală și să o Because începem acum, Jesus is going to come again pentru că Isus se va întoarce din nou and he wants you to be ready. și El vrea ca fiecare să fim gata. After the disciples heard the voice of După ce God, ucenicii au auzit glasul lui Dumnezeu they covered their faces și-au acoperit fețele and they were shaking from fear. și tremurau de frică, And eventually they got the courage to look up. într-un sfârșit au îndrăznit să ridice ochii. And Moses was gone, Moise dispăruse, Elijah was gone, Ilie dispăruse, the clouds of glory around the Father were gone, norii aceia de slavă a Tatălui se but Jesus risipiseră. was still with them. Iar Biblia spune că n-au mai văzut pe nimeni decât pe Isus singur cu ei. Jesus said, "I am with you always." Iar Isus a spus, voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. And he's with you now. Isus Hristos este cu He's noi și calling azi. you. Și El face acest apel. He's knocking on the door of your El heart, bate la ușa inimii tale, but he cannot force his way in. însă nu-și va forța You intrarea. must open your heart. Trebuie să deschizi tu inima ta. You know, there are 7 individuals in this study we just did. În studiul acesta au There fost are 7 three on personaje. 3 pe pământ, Peter, James, and John. Petru, Iacov și Ioan. There are 3 in heaven, Sunt 3 în ceruri, Moses, Elijah, and God. Ilie, Moise și, And then și the 7th Dumnezeu. one goes from human to divine that day. Iar cel de-al 7-lea, în ziua aceea, se arată Jesus. om adevărat și Dumnezeu adevărat. Jesus is the bridge between heaven and earth. El este
puntea care face legătura între pământ și cer. He is that ladder that Jacob dreamed El about. este scara pe care a visat-o Iacov. And his life is the cross that connects heaven and earth. Iar viața sa, prin crucea sa, face legătura între pământ și cer. The only way for us to get to that kingdom Nu există o altă cale prin care It's putem through intra în Jesus. împărăție decât prin Isus. is by accepting his sacrifice for our Doar sins. primind jertfa Lui pentru păcatele noastre. Would you like to do that today? Ați vrea să aveți parte de o astfel de experiență azi? Do you want to be ready for his coming? Vreți să fiți gata pentru venirea Lui? He will come. Yes, he will, friends. El va veni, fraților, I va promise you veni. he will come. Este o făgăduință că va veni. His word does not fail. Pentru că cuvântul Lui nu dă greș niciodată. I want to be ready. Eu vreau să fiu I gata want to accept Christ's sacrifice. și vreau să primesc în dreptul meu jertfa Lui I Hristos. want that gift of everlasting life. Vreau să mi se dea acel dar al I vieții want that veșnice. peace that he offers. Vreau să-mi dea acea pace pe care I El o want the oferă. purpose of life that he gives me. Vreau să-mi dea acel sens în viață de care am Would you like it nevoie. too? Dacă și voi doriți același You can lucru, have it. să știți că îl puteți avea. Just come to him now and ask him. Ideea este doar să vii înaintea Lui și să-i ceri lucrul Can acesta. we stand together as Vă we invit deci close să ne this ridicăm prayer? pentru a încheia cu o rugăciune. Oh, our wonderful Father in heaven, Tatăl nostru din ceruri, we feel that you are close to us right now. simțim că ne ești aproape în momentele acestea We believe any moment you could part the heavens again and we would see you there. și credem că în orice clipă Tu ai putea desface We would cerurile hear the angels. și Te-am putea vedea și am putea auzi îngerii. Help us to know that heaven is real Ajută-ne să înțelegem că cerul este adevărat and that Jesus is still here. și că Iisus Hristos este cu noi Through his Spirit, he wants to speak to every heart. și că prin Duhul Său cel Sfânt vrea să vorbească în sufletul fiecăruia. Help us to open our hearts to him now. Ajută-ne să deschidem inima înaintea Lui, The only way for us to survive the second coming căci știm că singura cale prin care putem trece prin timpul de strâmtorare is to have you in our hearts when you come. și să Te vedem la a doua venire este să Te avem acum în inima noastră. I pray that each person right now Și Te rog ca fiecare din cei prezenți will surrender their lives to you, să-și predea viața înaintea Ta that they will pray and say, Lord, I am willing to do your will. și fiecare să se roage și să fie pus la dispoziția Ta, să Then vrea să send facă your voia Ta. Spirit into their lives, please, Lord. Și atunci Te rugăm, Tatăl nostru, ca Tu să trimiți Duhul Tău în viața fiecăruia. I know there are many other problems we all face, Cu toții avem problemele noastre. but our biggest problem is sin. Cea mai mare problemă însă rămâne păcatul And we nostru. know Jesus came to save us from our Și sin. știm că Iisus Hristos a venit să ne mântuiască de păcatele Please noastre. bless each person De aceea cerem binecuvântarea Ta peste that they fiecare, might pray this prayer now. ca fiecare să rostească cu credință I rugăciunea ask in aceasta. Christ's name. Și în numele Domnului Hristos Te-am rugat și îți Amen. mulțumim. Amin. Thank you. You may be seated. Mulțumim frumos, luați loc. And just in closing, Doar o vorbă de încheiere. those who are watching, Pentru cei care ne if urmăresc. you just prayed and made a decision to follow Jesus, Dacă ne-ai însoțit în rugăciunea aceasta și vrei să vii la picioarele lui Hristos, please tell your group leader. vorbește cu conducătorul din sala în care If te you're afli. watching online, contact the people on the Dacă ne-ai urmărit prin phone number internet, on the sună screen. la numărul cunoscut, scrie la adresa de e-mail cunoscută, We want to help you with your new decision. pentru că vrem să te ajutăm să duci hotărârea până la capăt. Thank you and God bless you. Mulțumim! Pe culmile Marilor Munți, subiectul din această seară. Mai avem la dispoziție două ocazii. Iată-mă, trimite-mă și cel mai bogat om din peșteră. Speranța TV însă rămâne alături de dumneavoastră și după finalul acestui eveniment, Speranță la Orizont. Puteți să ne urmăriți și online pe site-ul speranțatv.ro. De asemenea, programele noastre pot fi vizionate și pe dispozitivele mobile cu sistem de iOS sau Android. Dacă vreți să fiți alături de noi în această minunată activitate pe care o desfășurăm, vă rugăm să susțineți financiar misiunea pe care o avem de a duce speranța în fiecare casă din România. Vă mulțumim pentru susținere. Chiar în acest moment, colegii mei afișează pe ecran conturile Centrului Media Adventist Speranța. După genericul de final veți putea urmări o ediție specială moderată de Liviu Dumitrașcu și Tiberiu Nica. Invitații lor din această seară sunt profesor dr. Ștefan Bratosin, conferențiar dr. Dumitru Borțun și pastorul Lucian Cristescu. În continuare vom asculta o piesă interpretată de grupul bărbătesc Crystal Quartet alături de soprana Luisa Spiridon.
Candelă de dor. La pian, Damian Vlad. Audiție plăcută! Spune-mi tu cum să trec, Iisus, fără tine nu mai vreau să plec. Mâna ta să o simt pe obraz, că numai tu cunoști al inimii necaz. Dă-mi pacea ta, ținta să ating. În clipa grea prin tine, tine pot să-mi vin. Fierbinte te rog, doar tu mă înțelegi. Pe calea îngustă cu mine să mergi, dar tu mă înveți să trăiesc pe pământ, precum se trăiește în cerul tău cel sfânt. Domnul meu, cât de mult te doresc, dar toate tu le știi, tu știi că te iubesc. Dă-mi pacea ta, ținta să ating. În clipa grea prin tine, tine pot să-mi vin. Fierbinte te rog, doar tu mă înțelegi. Pe calea îngustă cu mine să mergi, dar vreau să văd cum revin în curând de marea întâlnire, sunt așa flământ. Pe genunchi mă așez și te aștept, o candelă de dor îmi arde aici, în Mulțumim celor de la Crystal Quartet și Luizei Spiridon pentru acest moment muzical. În continuare ne îndreptăm atenția către cei care au folosit adresa contact@speranțalaorizont.ro și ne-au trimis fotografii de acasă, din familie, din biserică sau chiar din penitenciare, cum este cazul prietenilor noștri din Botoșani. Înainte de a urmări aceste imagini, dorim să vă spunem că niciuna dintre fotografiile pe care le-am primit nu va rămâne nefolosită. Așadar, le vom împacheta bine și le vom trimite pastorului Doug Batchelor în America pentru a fi folosite mai departe. Pentru început, dorim să vă prezentăm o fotografie din stațiunea Slănic-Prahova, acolo unde programul Speranța TV poate fi urmărit în incinta hotelului balnear Slănic. De asemenea, suntem urmăriți și în mica grupă a Bisericii Adventiste de Ziua 7 din Ovidiu, județul Constanța. Biserica Adventistă de Ziua 7 are nevoie de susținerea dumneavoastră în această mică localitate.
Și din Sacramento, California, suntem urmăriți live pe internet. Primim felicitări din această zonă pentru aplicația Speranța TV pe telefon. Vă mulțumim! Priviți pe membrii Bisericii Adventiste de ziua 7-a din Craiova, Catargiu, fericiți pentru că au primit cartea Cel mai bogat om din peșteră. Depășim granițele României și ajungem la frații noștri din Moldova. În fotografie îi vedem pe cei care urmăresc programul în Biserica Adventistă din localitatea Corjeuț, din nordul Republicii Moldova. Îi salutăm și pe cei care urmăresc programul Speranță la Orizont din Caransebeș și localitățile riverane. Și mâine vom continua să-i salutăm pe cei care ne-au trimis imagini la adresa noastră contact@speranțalaorizont.ro. Mai așteptăm fotografii din partea dumneavoastră până mâine la prânz, la adresa contact@speranțalaorizont.ro. Mâine vom face cunoștință cu personajul principal al cărții Cel mai bogat om din peșteră. Un tânăr cu un tată bogat și cu o mamă celebră în lumea mondenă din acel timp. Alege calea infracțiunilor și a drogurilor. Într-un final, acest tânăr se retrage într-o peșteră din munți și descoperă Biblia. Atunci apare un miracol. Un miracol va fi și mâine, în direct la Speranța TV. Da, pentru că mâine va avea loc un botez aici, în capela Institutului Teologic Adventist de la Cernica, eveniment în cadrul căreia vă invităm să participați și dumneavoastră mâine dimineață, cu începere de la ora 11, în fața televizoarelor, calculatoarelor, tabletelor sau telefoanelor, cu aparatele de radio deschise, de ce nu chiar prezenți în capela Institutului Teologic Adventist de la Cernica, reluarea programului difuzat mâine dimineață în direct de Speranța TV de la ora 11 va avea loc mâine după amiază la ora 16. O seară minunată vă dorim! Rămâneți alături de Speranța TV! Dăruiește speranță.